primul rând, CEI reprezintă o experiență minunată, plină cu noi provocări și cunoștințe, având și un punct foarte pentru CV. Noi, membrii CEI, creăm legături între toate grupele, clasele, unindu-ne și comunicând asertiv. Ne facem noi prieteni, comunicăm cu oameni noi, învățăm să lucrăm în grup cu persoane necunoscute. Noi avem parte de noi provocări, cu ieșirile sub carapace, cum ar fi organizarea evenimentelor în instituții, discuțiile mai dese cu administrația și posibilitatea de a ne expune liber în fața colegilor. Noi, membrii Consiliului Elevilor, suntem punctea dintre administrație și elevi.